Cum exersai la grădiniță alfabetul corean? Vertical sau orizontal? 가나다라 먹어서 어저저 것터파 걔네들은 몇몇이야 여저저 것터파 건어들은 먹어서 어저저 것터파 걔네들은 먹어서 어저저 것터파 continuă orizontal 가겨 거겨 고겨 구겨 그기 나냐 너냐 노냐 누냐 느니 다랴 더뎌 도뎌 두드드디. Bună, Bună! suntem Monica Cihun. și vă urăm bun venit la o nouă lecție de coreeană. Cum vi s-a părut prima lecție în care am învățat vocalele? A fost greu? Sper că nu. O parte dintre voi ne-ați trimis deja temele voastre și am adus aici și premiile pe care le-am pregătit pentru tobola de la finalul modulului. Cei mai silitori dintre voi vor avea șansa să câștige unul dintre aceste premii. Avem aici sticul USB despre care vă spuneam. Este o figurină soldat inspirată de drama Descendenții Soarelui. După aceea, premiul 2 este un pop socket cu ultimul album BTS, Map of the Soul 7. Mai avem aici un set de pixuri cu Kakao Friends, sunt foarte drăguțe. Și o pereche de șosete cu Tata, fanii BTS știu despre ce este vorba. Și mai avem un caiet Cacao, este un caiet dictando cu Neo. Asta ca să vă stimulăm să învățați mai bine. Sunteți gata pentru o nouă lecție? Astăzi vom învăța prima parte a consoanelor. Dacă vocalele, atunci când au fost create prin combinarea celor trei principii despre care v-am vorbit data trecută, cerul, pământul și omul, reprezentate prin punct, linie orizontală și linie verticală, în cazul consoanelor lucrurile au stat puțin diferit, pentru că înțelepții de la curtea regelui Sejong, atunci când le-au creat, și-au imaginat cum arată limba în gură atunci când sunt pronunțate consoanele. Deci, practic, poziția limbii față de restul aparatului fonator. O să vă dau doar două exemple. Aici avem consoana C. Atunci când pronunțăm C, limba se duce în fundul gurii, da? Și așa și-au imaginat ei că ar arăta, da? Consoana atunci când este pronunțată. Aici avem consoana N. Da? Atunci când pronunțăm N, limba se duce în dinți. Da? Și văzută pe transversal și-au imaginat că consoana ar arăta așa atunci când e pronunțată. Haideți să vedem cum este clasificarea consoanelor. Consoanele se clasifică după formă, în consoane simple și consoane duble și după poziția în cadrul silabei se clasifică în consoane în poziție inițială și consoane în poziție finală. Este importantă această clasificare pentru că unele dintre consoane, atunci când sunt în poziție finală, schimbă pronunția. Haideți să vedem și tabelul consoanelor simple în poziție inițială. C, N, M, S. Aici avem un cerculeț care nu se pronunță atunci când este în poziție inițială. El are rol estetic în cadrul silabei, deoarece scrierea coreeană se face numai în blocuri silabice. Literele nu pot exista de unele singure. De exemplu, dacă avem cuvântul Ana, da? Numele Ana, atunci când îl despărțim în silabe și îl pronunțăm, prima silabă este formată din sunetul A, dar în scris nu vom scrie niciodată doar litera A, simplă. Va trebui să completăm blocul de silabe cu ajutorul acestui cerculeț. De asemenea, vreau să vă spun că ordinea în care noi am scris consoanele aici nu este ordinea din alfabet, pe aceea o vom vedea un pic mai târziu. Le-am pus așa pentru că aceste consoane de pe rândul de sus sunt consoane de bază de la care au fost desenate și celelalte consoane. O să le auzim și pe celelalte. T, P, C. C, T, P, C, H, R. Așa. Vedem la consoanele C, T și P că pronunția, sub ele am scris câte două litere. C, G, T, D, P, B. De ce le-am scris așa? Pentru că atunci când ele sunt pronunțate individual, sunetul nu este nici C, nu este nici G. Da? Literele pe care le știm noi
se pronunță cumva între. Da? Este foarte dificil pentru străini să pronunțe corect aceste litere. O să-l mai las încă o dată pe corean să vi le pronunțe doar pe acestea trei. 그, 드, 브. C, T, P. Am pronunțat bine? Da, nu mi iese nici mie întotdeauna. Lucrurile devin însă mai simple atunci când literele sunt în cuvinte. De ce? Pentru că atunci când ele sunt situate la început de cuvânt, pronunția se duce spre prima literă pe care am scris-o aici, C, T și P. Da? De exemplu, avem cada, cada este verbul a merge, auzim mai degrabă C decât G. Da? În schimb, atunci când este la interior, se va auzi mai degrabă G. Nagada. Da? Nagada. La fel și în cazul lui T și P. Da? La început este T, la interior de cuvânt se aude spre D. În cazul lui P, la început este P, la interior se aude spre B. Așa. Și mai avem aici, pe rândul 3, niște consoane care se numesc consoane aspirate. De ce? Pentru că atunci când sunt pronunțate simțim aerul, da? Că iese printre buze, și anume C, T, P, C, H. Da? Ca să probăm pronunția lor corectă, punem mâna în fața gurii și dacă simțim aerul că se lovește în palmă, atunci sunetul scos este corect. Haideți să vedem și consoanele duble. 끄, 드, 브, 스, 쯔. C, T, P, S, Z. Primele 4 sunt mai apropiate de consoanele românești, da? C, T, P și S. Da? Acest S este un S mai apăsat decât cel simplu. Românii au tendința să-l pronunțe mai degrabă pe acesta, da? Indiferent de scrierea cuvântului. Chiar dacă se scrie cu un singur S sau cu 2 de S, românii duc pronunția spre S. Da? Mai ales pentru saram, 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 da? Cred că mulți dintre voi cunoașteți Saranghe, da? Din drame, Saranghe, dar mulți pronunță Saranghe, nu este Saranghe, e Saranghe, dar este un S mai moale. Așa? Iar acest sunet este sunetul Z, da? Consoana simplă e G, consoana dublă este Z. 쯔. Așa. Da, cu ajutorul acestui sunet, coreenii transcriu sunetul Z din română, da? În loc de ziar, zic ziar. Da? Z. Așa. Haideți să observăm mai bine și pronunția lor. Aici avem o imagine în care vedem modul de articulare al consoanelor și am înconjurat doar câteva exemple. 그, Limba atinge acest punct, da? Din cerul gurii. 느, 무, N și M sunt consoane nazale, da? Se antrenează și aerul de pe căile nazale în pronunția lor. 스, S, da? Limba se duce undeva aici, da? În gură. Haideți să observăm și scrierea. Le mai pronunț o dată? 그, 느, 무, 스. Așa, cerculețul nu se pronunță, da? Vă reamintesc. Aveți în descriere tabelul, da? Și cu modalitatea de scriere, așa că atunci când vă faceți tema aveți grijă să urmați, da? Ordinea liniilor. 드, 브, 즈. T, P, G. 크, 트, 프, 츠, 흐. C, T, P, C, H, 르. R. Așa, haideți să vedem și consoanele duble, cum se scriu.
Și le mai auzim și pronunțate, încă o dată. C, T, P, S, C. C, T, P, S, C. Așa, vedem că în cazul consoanelor având mai multe linii, scrierea este un picuț mai complexă, da, decât la vocale. De aceea nu vă mai zic ordinea de trasare a liniilor. Efectiv, observați voi cu atenție și încercați să le scrieți corect. Aici avem ordinea din alfabet. Da? Vă ziceam că un pic mai devreme nu v-am prezentat ordinea alfabetică. Haideți să vedem cum sunt situate ele și în alfabetul corean. C, N, T, R, M, P, S. C, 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 T, P, H. Tot la începutul lecției vă spuneam că atunci când scriu, coreenii nu scriu literele singure. Ele se constituie în blocuri de silabe și astăzi vom învăța 3 dintre aceste blocuri. Sunt blocuri de silabe formate din literele pe care noi le-am învățat până acum. Avem aici consoană și vocală verticală de menționat. Ca regulă ar fi vocalele verticale se pun lângă consoane, în dreapta lor, mai precis. Și avem aici ca exemplu silaba sa, da? Sa. Vedem vocala verticală A pusă în dreapta lui S. Și de desubt avem consoană și vocală orizontală. Vocala orizontală se situează sub consoană și ca exemplu avem silaba mo. Cel de-al treilea bloc de silabe este compus din consoană și vocalele compuse din vocale orizontale și vocale verticale. După regulile de mai înainte, vocala orizontală se pune sub consoană, vocala verticală se pune lângă. Da? Vedem că împreună, aici în exemplu pe care l-am dat, nue, arată frumos, da? Compact, da? Ca un bloc. Nue. Și aici avem silabarul. Acest tabel este tabelul folosit de copiii coreeni pentru a-și fluidiza pronunția silabelor coreene. Haideți să vedem, să-l citim și noi. Pe rândul de sus avem vocalele simple, pe coloana verticală avem consoanele simple. Ele combinate formează silabele. La final o să vă facă coreanul și o demonstrație cum învăța el când era la grădiniță. Hai să vedem. O să citim fiecare câte un rând. Ca, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. Na, 냐, 너, 녀, 노, 녀, 누, 뉴, 느, 니. 다, 갸, 더, 뎌, 도, 듀, 두, 듀, 드, 디. Ra, tia, ro, dio, ro, dio, du, diu, d, di. 마, 며, 머, 며, 모, 묘, 무, 뮤, 무, 미. Pa, pia, po, pio, po, pio, pu, piu, p, pi. 사, 샤, 서, 셔, 소, 쇼, 수, 슈, 스, 시. Așa, vedem aici că la unele dintre silabe S-ul s-a pronunțat ș. Putem deduce și o primă regulă de pronunție, și anume faptul că atunci când consoana S este urmată de I sau de diftongi care conțin I, atunci S-ul se aude ș. Da? Sa, șa, so, șo, so, șo, su, șu, s, și. 아, 야, 어, 여, 오, 요, 우,
유, 으, 이. 자, 자, 저, 조, 주, 지. 차, 처, 초, 추, 치. 카, 캬, 켜, 코, 쿠, 키. 타, 터, 토, 티. 파, 펴, 피. 하, 허, 호, 휴, 히. Acesta este silabarul. În timp ce ascultați, încercați să pronunțați, da? Și voi împreună cu noi. Acum o să facă Coreanu demonstrația de care vă ziceam mai devreme. Cum vrei să citești mai întâi? Pe orizontală sau pe verticală? Cred că vertical. Da, că ar fi ca alfabetul, da. 가, 나, 다, 라, 마, 바, 사, 아자, 차카, 타파, 하. 갸, 냐, 랴, 랴, 냐, 벼, 샤, 야자, 차캬, 펴, 야. 건어들어 먹어서 어저쩌고 터퍼, 겨녀들 며벼셔, 여자쩌고 터퍼, 건어들어 먹어서 어저쩌고 터퍼, 겨녀들 며벼셔, 여자쩌고 터퍼, 건어들어 먹어서 어저쩌고 터퍼. Mai vrei să continuăm? Și pe orizontal, da. 가, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. 나냐, 너냐, 노냐, 누냐, 느니, 다랴, 더뎌, 도뎌, 튜, 드, 드디, 라랴, 러려, 로려, 로려, 르리. Da. Eu nu reușesc să le pronunț atât de repede. Pe orizontală mai iese, dar pe verticală e mai dificil. Da. Acum aici avem niște tabele cu teme, da? Ca și data trecută, tema va consta în exerciții de scriere. Le-am separat, da, pe rânduri, așa cum le-am văzut în primul tabel. Ce aveți voi de făcut este să le completați, da? Bun. Cam asta a fost lecția de astăzi. Repetați și vocalele. Data viitoare vom face ultima parte a consoanelor, dar înainte să începem lecția de data viitoare vom face niște exerciții de citire. Da? De aceea este important să rețineți bine ceea ce am predat până acum, pentru că data viitoare veți citi și primele voastre cuvinte în limba coreeană. 안녕!